Bună ziua tuturor! De această dată vom face un videoclip să vedem care este evoluția relației voastre. Indiferent că sunteți împreună, că sunteți separat, important este să vă gândiți la persoana voastră dragă și să urmăriți acest videoclip să vedeți dacă vi se potrivește sau nu vi se potrivește. Țineți cont că este o etalare generală, nu personală și nu vi se poate potrivi tuturor și de această dată este cu o singură variantă. Pentru cei care doriți să mă contactați în privat pentru etalări personale, găsiți în descrierea videoclipului număr de telefon, e-mail și așa mai departe. Bun, dar să trecem la etalarea noastră și să vedem exact situația. Hai să vedem cum va evolua relația voastră de acum înainte. Hai să vedem. O să mă puțin cărțile, așa. Nu știu de ce, dar aici vine să zic, poate că și voi ați simțit la fel, că această etalare este valabilă 2 luni de zile din momentul în care vedeți acest videoclip. Nu are importanță dacă vorbim despre acest timp în care eu fac acest videoclip sau poate vedeți acest videoclip peste o lună, peste 2, peste un an, peste 2, da? Pentru că aceste videoclipuri nu au termen de expirare, da? Deci din momentul în care vedeți acest videoclip are valabilitate 2 luni de zile. Bun. Din câte văd aici vorbim despre zodii cornute, Berbec, Taur, Capricorn, vorbim despre zodia Leu, vorbim despre zodia Balanță, zodia Gemeni, Pești, Vărsător, da? Nu știu de ce mi iasă destul de mult în evidență litera H, litera G, litera D, F, N. Da, bineînțeles că pot fi și alte inițiale. Ideea este că acum, cu situația care se întâmplă între voi, și sunt și zodii de aer, da? Nu știu dacă am zis zodia Gemeni, da, am zis Balanță, da, deci sunt și astfel de zodii. Bun. Dar situația voastră, din câte văd aici, în acest moment, este o situație în care nu sunteți mulțumită din diverse motive. Mulțumit sau mulțumită, că puteți fi și bărbați și femei care vedeți acest videoclip. Poate că unii dintre voi v-ați despărțit de această persoană, poate că sunteți la distanță unul de celălalt, poate că v-ați detașat din punct de vedere emoțional, unul de celălalt, da? Este o perioadă un pic mai greoaie, un pic mai dificilă, aș putea spune. O perioadă în care nu vedeți cam cum s-ar putea rezolva anumite probleme dintre voi doi, indiferent despre ce probleme discutăm. Într-adevăr, ceea ce este bine aici, în această situație, este faptul că, din câte văd, ambii căutați soluții. Acum, e clar că nu fiecare dintre voi caută soluțiile la fel, însă ce pot să spun aici este că cel puțin unul dintre voi doi, dacă nu chiar amândoi, încercați în anumite situații, nu în toate, să căutați soluțiile inclusiv în alte direcții, în altă parte, poate că alături de alte persoane. Însă, la un moment dat, așa cum am spus, peste 12 zile sau pe data de 12 februarie, pentru că acum deja astăzi suntem în, cred că 14 ianuarie, da? Așa, când filmez acest videoclip. Bun, da, pe 12 februarie se poate întâmpla să vă vină ideea, să vă vină sclipirea, să vă vină
acel moment în care, știți cum se zice, s-a aprins beculețul, în care vă vine acea idee ce să faceți, cum să faceți ca să rezolvați problemele. Chiar dacă v-ați despărțit de această persoană, încă sunteți în postura să îi mai dați o șansă. Doar că de această dată, această șansă pe care voi i-o dați, sunteți cumva în gardă, sunteți cumva, mai degrabă să spun așa, mai degrabă îl testați să vedeți dacă, sau o testați, da, să vedeți dacă persoana într-adevăr își mai dorește această relație sau nu. Dacă într-adevăr își dorește să facă anumite schimbări sau nu. Într-adevăr, aceste schimbări vor veni. Vor veni doar că sunt schimbări care se întâmplă imprevizibil. Nu sunt schimbări care vin natural. Nu sunt schimbări pe care neapărat această persoană și le dorește să le facă. De ce spun acest lucru? Pentru că această persoană încă își dorește să aibă asupra voastră un control de autoritate, o postură de autoritate, să aibă control asupra voastră. Este o persoană destul de posesivă, dar în același timp este și o persoană destul de egoistă. Este o persoană care atunci când se și supără, indiferent dacă are sau nu dreptate, nici nu are importanța asta, cumva încearcă să dea vina pe voi și cumva încearcă să întoarcă spatele la ofertele din partea voastră. Însă cred că de această dată situația va fi cumva diferit. De ce? Și va fi invers, pentru că voi v-ați cam săturat și voi sunteți în postura în care spuneți: ok, sunt o persoană independentă, sunt o persoană care mă descurc singură, sunt o persoană care face față tuturor provocărilor vieții, sunt o persoană care a trecut prin atât de multe greutăți, deci pot trece și mai departe. Și cumva de această dată persoana respectivă se va ruga să vină înspre voi cu o propunere, cu o ofertă, doar că de această dată voi sunteți cele care refuzați persoana. Bineînțeles că în prima parte refuzați persoana, dar după care aveți și anumite mustrări de conștiință, în sensul că vă gândiți că totuși dacă îi mai acordați o șansă, lucrurile pot evolua diferit, pentru că această persoană poate și-a învățat lecția. În alte situații, aceste schimbări vin datorită faptului că această persoană trece prin anumite greutăți. Poate să fie vorba inclusiv de, nu știu, se poate întâmpla să aibă un accident de mașină, se poate întâmpla să rămână fără job, se poate întâmpla, nu știu, să treacă prin anumite greutăți care îl fac să vadă lucrurile cu totul și cu totul diferit. Dar de ce spun? Lucrurile se întâmplă imprevizibil. Lucrurile pentru această persoană vor fi ca un șoc care, vrând nevrând, îl forțează sau o forțează să facă schimbările necesare. Nu sunt schimbări care vin de la sine, nu sunt schimbări care vin în timp. Astăzi te poți trezi că această persoană refuză tot ce îi propui, iar mâine să vină, sau peste o săptămână sau peste o lună, să vină să spună: ok, ai avut dreptate, hai să facem în ritmul tău. Da? Dar toate aceste schimbări sunt în urma unui șoc pe care această persoană îl va avea și îl va avea destul de curând. De asta am spus, cam în 2 luni de zile de când vedeți acest videoclip. Și într-adevăr, atunci lucrurile se pot schimba în favoarea voastră, cum ar veni, însă să nu uitați un lucru, că aici, în această situație, indiferent de cum vor evolua lucrurile de acum înainte, cumva greutatea este pe umerii voștri, responsabilitatea este pe umerii voștri, în sensul că, așa cum voi poate ați fost până acum cele care ați dus grija casei, da? Să fie tot ce trebuie în casă, să toată lumea să fie mâncată, îmbrăcată și așa mai departe, tot așa va fi și de acum încolo. Da, această persoană va face anumite schimbări, dar
Așa cum am spus, în prima parte tot voi va trebui să aveți grijă, după care lucrurile se vor mai stabiliza, dar nu într-o perioadă prea scurtă. Hai să vedem și ce vor să ne spună și cărțile oracol în legătură cu această persoană. Cifra 31, dacă vă spune ceva. Cărțile oracol, exact ce spuneam și puțin mai devreme, ne spun cam același lucru, în sensul că atât voi cât și cealaltă persoană vă oglindiți unul în celălalt. Poate că vă vizualizați anumite defecte și calități unul în celălalt și vă doriți să schimbați puțin lucrurile. Se poate întâmpla ca în unele situații persoana voastră poate să nu fie, să facă atât de multe afirmații mai romantice sau ceva de acest gen sau prea multe complimente. Poate că voi ați fost cele care ați făcut aceste complimente și afirmații, însă uite că ușor această persoană se schimbă. Chiar dacă sunteți în acest moment într-o situație de trio, este posibil ca această persoană să vină la voi și să zică hai să, nu neapărat problema de oficializare a relației sau de o căsătorie, dar cel puțin de o oarecare stabilitate, adică cumva această persoană își dorește să ducă relația în continuare în paralel, cumva asigurându-vă pe voi că lucrurile vor evolua din ce în ce mai bine. Dacă este o relație normală între două persoane, n-ar fi nimic exclus aici, inclusiv să ajungeți și în acel punct al căsătoriei. Sau chiar peste 2 luni de zile să vă propună să vă căsătoriți. De ce? Pentru că această persoană realizează că e sufletul vostru pereche, că e sufletul vostru geamăn, cum vreți voi să îl numiți, și că este bine să mergeți pe același drum împreună. Chiar dacă poate așa cum am spus, până în acest moment, această persoană nu a știut să facă anumite afirmații de dragoste, n-a știut să facă anumite lucruri mai romantice, uite că datorită acelui șoc, acelui lucru imprevizibil care se întâmplă, o să fie mult mai deschis față de voi, mult mai romantic, mult mai iubitor și chiar o să facă anumite gesturi care o să vă impresioneze. Doar că în prima fază trebuie să fiți puțin atente. De ce? Pentru că aceste schimbări și aceste lucruri pe care această persoană le face, așa cum am spus, sunt destul de imprevizibile. Se poate întâmpla ca, să zicem, în zilele următoare să facă un gest mai romantic, iar mâine să acționeze în sens negativ, imprevizibil, da? După care iarăși să revină la gesturi romantice, după care iarăși Adică aceste schimbări dar vin treptat din acest punct de vedere, dar sunt în urma unui șoc pe care această persoană îl va suferi, în urma unui șoc prin care va trece, sau este posibil ca să vadă, nu neapărat că pățește el sau ea ceva, poate să vadă în familie că o anumită persoană este bine și dintr-o dată pică și cumva e acel șoc destul de puternic care îl face sau o face să înțeleagă că viața este scurtă și este mai bine să fie trăită, liniștită și în termeni cât mai frumoși. Dar până nu are parte de acel șoc, această persoană nu își va schimba comportamentul, ci din contră va avea în continuare acel comportament de autoritate, de posesivitate, de control și așa mai departe. Bun, dar hai să vedem sentimentele acestei persoane pentru voi în acest moment. Sentimentele persoanei pentru voi în acest moment. Păi aici sentimentele persoanei pentru voi în acest moment sunt destul de contradictorii. Această persoană, așa cum am spus puțin mai devreme, este într-adevăr o persoană destul de egoistă și cred că este și destul de zgârcit în sentimente sau zgârcită, da? Și pune destul de mult accent pe
parte financiară decât pe parte sentimentală. Dar lucrurile se schimbă din câte văd. Hai să vedem cum se vor schimba pe viitor. Cum se vor schimba pe viitor sentimentele acestei persoane față de voi. Cumva această persoană va încerca să se detașeze, să fie cât mai detașată din punct de vedere emoțional, dar nu va putea să facă acest lucru la nesfârșit pentru că, așa cum am zis, va avea parte de acel șoc care îl va face sau o va face să se gândească și chiar la un moment dat va avea regrete că nu a pus sentimente profunde încă de la început, pentru că probabil dacă sentimentele erau de la început și nu se împotrivea atât în a pune sentimente, lucrurile stăteau cu totul și cu totul diferit. Da? Deci pentru că va realiza că dacă până acum a tras în favoarea sa, voi acum ați schimbat puțin macazul și trageți lucrurile mai mult înspre voi. Și bineînțeles că acest lucru nu îi pică bine, dar este mai bine să accepte asta decât să piardă tot. Cam astea sunt informațiile pentru voi. Sper că a fost o etalare destul de clară. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!